Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne reîntâlnim. Eu sunt Abi, iar azi vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. În ultimii ani, vremea este din ce în ce mai caldă, iar toamna este lungă, sau mai bine zis, vara este mai lungă. Până acum câțiva ani, abia culegeam câteva smochine. Dar, fiindcă vremea este din ce în ce mai caldă, anul acesta am avut parte de o recoltă bogată de smochine și am trecut la umplut cămara cu de toate. Iar gemul de smochine cu nucă a devenit unul din preferatele noastre. Am mai pregătit și în anii trecuți, însă în cantități mult mai mici. Așa că în ocazia aceasta am să vă arăt cum pregătesc eu gemul de smochine cu nucă. Haideți la treabă să vă arăt cât de ușor, rapid și fără bătaie de cap se face acest gem. Pentru această rețetă am folosit 4 kg 250 de grame de smochine, 1 kg de zahăr, 150 g nucă mărunțită și sucul de la o lămâie. Mai întâi spălăm smochinele foarte bine sub jet de apă rece. Avem grijă să curățăm foarte bine cleiul acela alb care este pe smochine. Treaba merge foarte simplu, le tăiem pe jumătate după ce tăiem codița. Asta nu are codiță, așa că merge gata tăiată. Codița și pe jumătate. Dacă vă plac bucățile mai mici în gem, le puteți tăia în 4. Mie îmi place să simt fruct. Gata, ultima. Într-un vas cât mai larg, eu am aici o cratiță cu diametrul de 40 de cm, cu înălțimea de 15 cm, punem smochinele, zahărul, folosesc zahăr alb normal, nu gelifiant, și sucul de lămâie. Ia să vedem. Hai! Pornim focul și setăm la putere maximă. La început nu amestecăm în cratiță ca să nu sfărâmăm fructele. Mișcăm cratița fără să amestecăm, ca să nu se lipească, până își lasă puțin suc. Foarte puțin amestec lingura, ca să-și lase suc. Smochinele sunt foarte dulci, așa că eu am ales să pun mai puțin zahăr. Dacă vă place mai dulce, puteți pune după plăcerea voastră mai mult zahăr sau mai puțin. Hai să vezi cum și-a lăsat suc. Deja și-au lăsat o grămadă de suc. Din momentul în care și-au lăsat suc și începe să fiarbă, eu setez cronometrul la o oră. Păstrez în continuare focul mare până în momentul în care începe să se lipească. Din momentul în care începe să se lipească, automat focul mic și amestecăm aproape continuu. Ideea este la gem să folosim o cratiță cât mai largă și să fie focul foarte mare. În felul acesta, lichidul se evaporă repede și ne rămâne gemul foarte fain într-un timp foarte scurt. După 20 de minute de fiert, micșorez foarte puțin focul. De la 9 l-am lăsat la 8. Și tot acum, deja au început să iasă la suprafață semințele. În momentul acesta, cu o sită, am să le iau și am să le scot afară. Pentru că nu-mi place la final să am atât de multe semințe în gem. Plus că va arăta mult mai bine gemul fără aceste semințe. Ia uitați câte se strâng. Și strâng cât pot de multe. Treaba aceasta o puteți face atunci când lichidul este încă subțire. Din moment ce se îngroașă, nu se mai poate face. Acum strâng doar semințele.
Sunt foarte ușor de strâns. În momentul în care cronometrul arată că mai avem 20 de minute, punem borcanele la încins în cuptorul rece, la 150 de grade Celsius pentru 20 de minute. Și tot acum începe să se lipească mai tare, așa că dăm focul mai mic, ca să fim siguri că nu ni se lipește. Între timp, mărunțim nuca și o adăugăm în ultimele 10 minute. În ultimele minute trebuie să fim foarte atenți, că dacă nu amestecăm, ni se lipește. Gata, că îmi place să fie și mai mare. În ultimele 10 minute adăugăm nuca. Oh, ce bine arată! Deja s-a îngroșat destul de mult, dar mie îmi place și mai gros. A trecut o oră, așa că haideți să vă arăt consistența. Așa arată. Bineînțeles că el se mai întărește după ce se răcește. Super! Am oprit și mergem la masă. Ia uite-l ce frumos arată! Minunat! Scoatem și borcanele și ne apucăm de treabă. De fapt, terminăm treaba. Nu ne mai apucăm de treabă. Și cu această pâlnie minunată o să punem gemul extraordinar de repede în borcane. Ia auziți cum sfârâie. Ce-mi place! Este destul de gros. Mie așa îmi place, gros. Mie, nouă. Lui Cosmin cel mai tare îi place gros, ca să nu cadă după felie. Și după cum se poate observa, în cratiță nu are foarte multe semințe. Ăsta este un lucru, iarăși, care îmi place foarte, foarte mult. Dacă adun semințele în timpul fierberii, nu sunt foarte, foarte multe semințe. Și un pic capsăm pe fiecare frumos. Vezi ce capace frumoase am găsit anul ăsta? Cu toate fructele, exact. Scriem și etichetele, după care păstrăm borcanele acoperite cu pături la temperatura camerei până se răcesc complet, după care le depozităm în cămară la rece. Anul acesta am făcut foarte multe conserve. Dacă nu le etichetez, nu mai știu ce duc în cămară. Aici nu mai știu ce lot am, că n-am mai scris pe ele lotul, dar este de săptămâna trecută. Am să-l desfac, este rece, bineînțeles, și pot și eu să-l gust, dar îl gust și pe acesta. Uite aici ce consistență are. Este gros, gros, gros. Și, bineînțeles, îl degustăm pe o bucățică de pâine făcută de mine. Este făcută de ieri? Alaltăieri? De ieri. Și uite, încă este proaspătă. Vine în curând și rețeta aceasta de pâine. Este genială. Gustăm pe acesta. Îmi place foarte mult că nu este dulce. Și acum îl gustăm și pe acesta. Bineînțeles că este un pic mai lichid. Este încă cald. E încă cald. Încă este cald. Cred că o să mă frig. Mi-e frică să-l gust. E tare bun. Chiar dacă este cald, este foarte bun.
Iar combinația cu nucă, pe mine mă încântă maxim. Dacă nu vă place nuca, puteți să o omiteți. Știi ce mi se pare? Între acesta de astăzi și acela de săptămâna trecută, cred că smochinele au fost mai coapte și este puțin mai dulce. Vai, de atât de bun! Iar pâinea asta e minunată. Promit că am să vin cât pot de repede și cu rețeta de pâine. Din aceste cantități mi-au ieșit fix 8 borcane de 370 de ml. Acesta nu este de astăzi, este de săptămâna trecută. Iar etichetele acestea, care sunt super wow, sunt la rolă și sunt 500 de etichete, le-am luat de pe EMAG, pentru că mă întrebați de fiecare dată. Anul acesta le-am găsit pe EMAG, sunt super, super, super. Mai am smochine să fac încă 2 cantități, însă nu le pun pe toate în același timp în cratiță, pentru că timpul de fierbere va crește, își vor lăsa mult suc și nu va ieși ceea ce trebuie. De aceea le fac pe rând. Nu durează mult, se fac rapid și este super ok la final. Dacă aveți de unde să faceți rost de câteva smochine, eu zic să nu ratați acest gem. Este o delicatesă. Prima dată am avut ocazia să gust un gem de smochine pe când eram la liceu, iar pentru mine a fost dragoste la prima gustare. Iar dacă aveți ocazia să plantați un smochin, vă spun din proprie experiență că se merită să aveți așa ceva. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. Până data viitoare, nu uitați, gemul de smochine cu nucă are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere. La revedere!